Ilan Șor, cum îl percepi tu pe el? Și cum ai descrie tu acțiunile astea lui Ilan Șor? Șor este un hoț ordinar și un fel de Ostap Bender, eu i-aș spune. Da? Un om cu zero scrupule, da? Care ar vinde-o și pe maică sa dacă ar putea. Și tot ce face el acum, el luptă pentru libertate, efectiv. Dar da? el e în Rusia, nimeni nu o să-l rețină. De ce nu se liniștește să stea acolo, când nimeni nu o să-l poată extrada? Rusia este, știți cum spune, e un borcan de ăsta cu păianjeni întrânsul. Rusia totul e o țară extrem de dură. El este forțat să facă asta. El cu siguranță este forțat, dar el trebuie să încerce să rămână relevant. Dacă el nu mai este relevant, pe nu o să-l mănânce restul. El are careva bani, el o să fie dezbrăcat de FSB și de alți oameni apropiați puterii în 2 timp și 3 mișcări. Uitați ce se întâmplă în Rusia. În Rusia are loc o împărțire dramatică a proprietății. Deci el nu are de ales, el e șantajabil acum. El încearcă să rămână relevant acolo. Unica ce poate oferi el elitelor din Rusia e că, uite, eu sunt omul vostru pe Moldova, eu o să vă ajut cu interesele voastre în Moldova. Pentru că dacă el devine irelevant, nu o să-l dezbrace acolo în câteva săptămâni. Uitați-vă, oameni mult mai mari în Rusia rămân deposedați. Uitați ce se întâmplă cu, nu știu, cel mai mare holding alcoolic de acolo, Ariant, ce se întâmplă cu producătorii de aur, ce se întâmplă cu tot felul de businessmeni care au fost lăsați fără nimic.